It's an honor to give the Palme d'Or to 4 months, 3 weeks, 2 days. Bine. Mersi. Mă scuzați, domnul Bebe? Am mai făcut o dată chestia asta seara noastră? Tem că sunt curioasă să știu. De ce ți-a recomandat rămânăție pe Bebe ăsta? Alo, unde mergeți dumneavoastră? La 206. E achitată camera. Așa m-am gândit eu că mi-e bine. Poftiți, vă rog. Ai zis. Păi dumneavoastră cum credeți că e? Unișoara asta nu-i de joc. Dă-mi ia bani. Răspunde. Zic că cobor acum. Stați puțin, că eu nu știu dacă înțeleg. Dar dacă nu înțelegeți, nu înțelegeți, nu vă obliga nimeni. Vă dau eu cuvântul de onoare că sâmbătă vii. Hai, tato, băi! Păi ce pula mea, mă? Tu crezi că mă prostești pe mine ca pe ultimul fraier? Și te rog eu frumos să-mi spui orice-ar fi. Ești sigur că vrei să știi? Haideți, cobor, eu mi-a și vi-l aduc. Da, vă rog eu frumos să mă ajutați. Azi știi cum e că să faci? Nu mai vorbim niciodată despre asta, da?